ploaie. Parcă plânge cerul pentru toți, bă, fii atent și tu. Deci n-a mai plouat de mult. Uite, nu. Să aud cu urechile mele. Plânge cerul tot, pentru toți. Deci n-a mai plouat pentru mulți așa ceva. Pentru mult timp, pardon. Mult timp așa ceva. Și godea asta de țânțăreanu, de... Crezi buruienile de... Ce pun porumb, pe Scăpăt în cancer, care bani. Și Denisa aia care cânta niște melodii de spus și ea pe inimă, te încânta. Băi, Mari, de ce? Auzi, eu nu știu de ce. E... Dracu vorbești tu. Fiecare cu zilele care le lasă Dumnezeu. Și cu zilele, dar și cu... Tu crezi că ea n-a avut bani să se ducă? Au muncit-o săraca, păi au tras ca pe moară. Au tras ca pe moară. Păi cine? Veri ei. Păi da. Văruso. A tras ca pe moară. Săraca de... Vărul ei a îmbolnăvit-o. Vai de mamă. Bă, dar știi ce nu mă enervează la ei? Și ce nu-mi place? Fii bă sincer, dă-te mă, dacă nu ți-a nimenea banii. Fii bă sincer. I-auzi? Ai zis că a dezmoștenit un fiu? Păi pe fiul s-o l-a dezmoștenit. Vai de capul lui de tâmpici. Poți să taci. Și ajunseseră să depindă de bunăvoința dumneavoastră de a-i lăsa să folosească drumul altădată public. Proprietarii din zonă au apelat în posibilă instanță, au folosit în apărarea lor o hotărâre de guvern din 2002. O hotărâre care stabilea, printre altele, că acel drum este drum comunal și nu drum privat. Presa a descoperit că la 9 ani de la acea hotărâre de guvern, firma dumneavoastră de construcții a intabulat același drum, DE 248, ca drum privat. Jurnaliștii nu au aflat niciodată însă metoda prin care ați făcut această mișcare. Și este singurul caz în care presa a descris că ați folosit tot felul de maniere. De exemplu, ați instalat bariere și pe strada școlii din Comuna Corbeanca, strada care apare în actele primăriei ca fiind una publică. Compania dumneavoastră a reacționat la toate aceste acuzații, anunțând că drumurile respective sunt private și că au fost cumpărate odată cu terenurile din zonă. Pot să-mi postit.